duminică, 27 iunie, la poligonul din Grui s-a desfășurat autocrosul organizat de societatea comercială Aro. Profitând de vremea frumoasă, un mare număr de câmpulungeni s-au adunat pentru a urmări demonstrațiile piloților de la concurs. Cu această ocazie a fost lansat noul autoturism pentru raliuri Aro 10 Super. Așa cum în ultimul timp au prezentat ultimele modele din gama Aro Super, culminând cu prezentarea Aro 107 Super, cu ocazia târgului de la Câmpul Lung, corpul tehnic al uzinei, direcția tehnică și grupa de competiții din cadrul direcției de calitate au pregătit pentru autocrossul de duminică și pentru campionatul național de raliuri un Aro 10 Super Rally. Acest automobil noi l-am pregătit în două idei. Odată să pregătim o mașină din această gamă în care să-i verificăm fiabilitatea în cadrul testări foarte dure din cadrul raliului național, în același timp pentru activitatea de competiții, fapt pentru care noi am echipat acest automobil de competiții cu un Ford de 3 litri de 145 de cai putere, motor cu care vom căuta să obținem și performanțe, nu numai prezentarea modelului Aro Super în raliuri. Dar obiectivul principal prin crearea acestui model este, repet încă o dată, determinarea soluțiilor fiabile, verificarea tuturor soluțiilor tehnice și, nu în ultimul rând, fiabilitatea, ameliorarea în permanență a fiabilității automobilului și mecanicii de la automobilele Aro. Sper și doresc succes atât în autocrossul de duminică, cât și în campionatul național de raliuri. Acestui automobil să-i dorim din toată inima mult succes. Pe lângă concursul de mașini de teren, spectatorii au putut urmări și o demonstrație de motocross, a cărui vedetă de necontestat a fost micuțul Robert Olaru, în vârstă de 5 ani. În pauzele dintre manșe, Casa de Cultură a Sindicatului a prezentat un program artistic susținut de membrii ai formației de dansuri populare și membrii formației Hamster. Nu au lipsit micii, berea și răcoritoarele. Într-un cuvânt, o manifestare reușită. Ieri, 27 iunie, s-a încheiat Măgura 2001, ediția a treia a taberei de creație, la care au participat membrii Cenaclului de Arte Plastice I de Negulici, însoțiți de cursanții ai Cercului de Artă Plastică, de pe lângă Casa de Cultură Tudor Mușatescu. Vă putem spune că a fost o tabără foarte prolifică, s-a lucrat intens pentru că de-aia merge acolo să lucrezi. S-a făcut pictură, s-a făcut grafică, schițe, acorelă, guașe, ceracolor, ulei, s-a lucrat intens. Pentru că zona aleasă este bogată în peisaje ce pot fi transpuse pe pânză, artiștii au realizat în această perioadă aproape 80 de lucrări, uleiuri, grafică și guașe. Toate aceste tablouri vor face obiectul unei expoziții ce se va organiza cu prilejul zilelor Câmpul Lungului, dar și a unor expoziții în Pitești. Începând de ieri, timp de două zile, porțile unităților militare de jandarm și chimie au fost larg deschise, fiind gata să primească și să găzduiască pe o perioadă de un an noi recruți. Viitorii apărătorei patriei s-au despărțit cu greu de părinți și prieteni care au condus până la intrarea în unitate. Totuși, gândul că perioada care așteaptă poate constitui o aventură interesantă, le poate ușura procesul de adaptare. Cu toate că emoțiile i-au copleșit pe toți cei care au fost încorporați în aceste zile, recruții își vor cunoaște probabil începând de astăzi comandanții care pe parcursul unui an le vor dezvălui tainele vieții militare. Așteptată cu multă emoție de cei care reprezintă idealurile fostului Partid Comunist Român, actualii pemeriști, conferința de presă organizată în sala Casei de Cultură nu s-a bucurat de o asistență demnă de ședințele de partid de odinioară. Prim-secretarul organizației Câmpul Lung, Gheorghe Dobrescu, a luat cuvântul amintind că defunctul Partid Comunist Român a fost reînființat în mod oficial de foștii tovarăși
cu carnet sau fără, la congresul al doilea al PMR și al 16-lea al PCR, decizie care speră domnia sa va fi validată și de instanțele judecătorești. Tema trecutului luminos, din timpul în care PCR era partidul marilor înfăptuiri, a fost larg abordată în contradicție totală cu actualul sistem capitalist, în care nimic nu mai este la locul lui. Munca care se făcea atunci, astăzi 10% nu există. Am lăsat tineri să apuce pe niște pante, pe niște drumuri rătăcite, care nu mai avem încredere în el că va fi un viitor al României. Și chiar în documente se arată aceea că trebuie tineri, trebuie ca să se întrebe oare ce va face pentru viitor. Ce vom face noi, cei în vârstă, cum le pregătim terenul ca ei să poată merge mai departe, să împingă această societate în niște norme mai omenești. Conferința de presă n-a prea fost conferință de presă. Reprezentanții presei locale n-au prea avut ce întreba. Membrii de partid, 6 la prezidiu și 5 în sală, au ascultat răbdător discursul primului secretar Gheorghe Dobrescu, totul rămânând ca la început. Va fi o conferință de presă adevărată mai târziu, după validarea partidului. Când? Vom fi anunțați în mod oficial. Până atunci, toți tovarășii care și-au păstrat carnetele roșii sunt considerați membri ai actualului PMR. Li se ia în considerare vechimea și pot candida la alegeri cu șanse de a ajunge până la structurile cele mai înalte din conducerea partidului. Vineri, în jurul orei 19, a avut loc cea de-a treia mare explozie, de această dată dirijată, a blocurilor sociale și administrative. Acestea fac parte din programul de ecologizare a minelor, din care amintim exploatările Slănic, Berevoiești, Aninoasa, Godeni. Această ecologizare a exploatărilor miniere se derulează timp de 12 luni până la 1 martie 2004 și costul total al programului se ridică la circa 40 miliarde de lei. Rezultatele pe plan internațional ale tinerilor români în cadrul olimpiadelor sunt bine cunoscute. Dacă până acum vorbeam de olimpicii la fizică, matematică sau informatică, ce s-au remarcat în lume, astăzi putem vorbi de medalia de aur la Olimpiada de limba rusă, care revine unei tinere din Câmpul Lung. Claudia Drâmbăreanu este o tânără din Câmpul Lung, despre a cărei pasiune pentru limba rusă se știe de câțiva ani, de când a ajuns să participe la olimpiadele județene sau naționale la această disciplină. Anul acesta ea s-a întrecut pe sine și a întrecut pe toți tinerii de vârsta ei din lume, îndrăgostiți de limba rusă, care au participat la Olimpiada Internațională desfășurată la Moscova. Ce să spun, a fost foarte frumos, a fost o experiență extraordinară, dar mă bucur că sunt din nou acasă. Asta e cel mai bine acum. Care a fost punctul forte al acestei reușite? Nu știu să spun, chiar nu știu în momentul ăsta. A fost foarte greu în general, au fost emoții foarte mari, probele au fost destul de grele. Ne-au încadrat inițial la grupe valorice mai mari decât eram noi, dar până la urmă a fost bine, asta contează. Oricum îi mulțumesc mult și domnului primar că m-a întâmpinat cu acest buchet de flori. A fost o surpriză foarte plăcută și abia aștept să ajung acasă. Claudia a sosit în această dimineață pe aeroportul Otopeni împreună cu ceilalți olimpici și ei medaliați cu aur și coordonatorul lotului, profesorul Tamara Listar. Rezultatul este cu atât mai important dacă ne gândim că lotul românesc al olimpicilor la limba și literatura rusă a fost format din elevi de origine rusă. Claudia Drâmbăreanu, neavând niciun contact acasă cu vorbele rusești, dar a beneficiat de sprijinul direct al profesoarei Maria Dănescu de la Colegiul din Iculescu. Eu pregătesc sute de elevi, dar atunci când există un real talent, o dăruire, o putere de muncă, felicitările trebuie să cuvin Claudiei Drâmbăreanu, eleva mea, surpriza mea, pentru că nu mă așteptam la o asemenea evoluție. Succesul Claudiei nu poate fi umbrit de lipsa de interes a Inspectoratului Școlar sau a Ministerului Educației, care nu și-au trimis reprezentanți la sosirea pe aeroport. Nici ziariștii nu s-au înghesuit să-i felicite, Muscel TV fiind singurul post de televiziune care a trimis o echipă să le urmărească întoarcerea în țară, pentru că familia a reușit să o facă pe proaspăta absolventă de liceu să se simtă cea mai importantă persoană.
Faptul că au realizat ce au realizat tot lotul României, mai mult decât s-a sperat, înseamnă că au fost foarte bine pregătiți într-o concurență mai mult decât puternică, cu țări foste ale Uniunii Sovietice. Ce doamnă? Realizezi emoțiile și realizarea copiilor după ce trece. O felicităm din toată inima și o așteptăm vineri seara la o discuție liberă despre cum poți deveni olimpic. Complexul monahal Negru Vodă din Câmpul Lung are în componență și un lăcaș de cult, monument istoric construit în secolul al XVII-lea, care trebuie renovat. Ca de obicei însă există o problemă de actualitate, cea a banilor. În cadrul complexului monahal Negru Vodă din Câmpul Lung există o a doua biserică, mai mică, ce poartă hramul Nașterea Sfântului Ioan Botezătorul. Construită în secolul al XVII-lea special pentru cei bolnavi, acest lăcaș de cult a devenit monument istoric și a pierdut de-a lungul timpului utilitatea inițială, ajungând în prezent să fie vizitată foarte rar de credincioși ortodoxi, în timp ce slujbele religioase sunt oficiate cu ocazia anumitor sărbători. Drept urmare, bisericuța se află într-o avansată stare de degradare, necesitând reparații capitale. Din păcate, însă, fondurile mănăstirii sunt limitate. Căutăm, poate cineva care, și pe această cale putem să facem chiar și un apel, poate cineva se gândește care are posibilități materiale să dea o mână de ajutor pentru refacerea acestei mici bisericuțe, pentru întreținerea ei. Este un monument istoric. Înăuntru avem pictură de Gheorghe Tatarescu, deci un ucenic al lui Nicolae Grigorescu, este de foarte mare valoare, foarte mare acuratețe a picturii și sunt, bineînțeles, foarte puține biserici în țara noastră care se poate să se laude cu acest mare pictor. Gheorghe Chița și Gheorghe Buzatu au ajuns la al treilea orologiu reparat în Mușcel. Încet, încet, timpul va reînvăța să treacă în dangăt de clopot, trecând din Rucăr spre dealul Flămânda și până în centrul Câmpul Lungului, la Bărăție. Dacă în urmă cu mai bine de un an vă prezentam intenția a doi ingineri, Gheorghe Chița și Gheorghe Buzatu, de a repara ceasul din turnul Bărăției, astăzi încercarea s-a transformat în trei succese, pentru că după ce au reparat ceasul din centrul Câmpul Lungului, a urmat ceasul Colegiului Pedagogic Carol I și ultima lor aventură, care s-a oprit în Rucăr. Aici, la solicitarea preoților, au demontat vechile mecanisme ale orologiului din turnul bisericii, le-au reparat, au revopsit cadranele și, de câteva zile, la ore fixe, clopotele anunță pe rucăreni cât este ceasul. În urma constatării făcute la fața locului, în primul rând am creat condițiile de lucru în vederea demontării totale și efectuării reparației capitale. După demontarea completă a ceasului, la un etaj inferior față de nivelul de funcționare al ceasului, ne-am amenajat un atelier în care s-au efectuat operațiile de spălare, degresare, spălare, constatare și remedierea principalelor defecțiuni pe care le-am constatat, fie în timpul constatării inițiale sau după sau în timpul efectuării curățirii și a controlului final. Cei doi meșteri au însă și o mare supărare. Ceasul din turnul Bărăției, prima lor realizare în domeniul recondiționării, nu are cine să-l întoarcă din două în două zile, pentru că nici biserica și nici primăria nu au găsit o persoană dispusă să urce în turn și să sucească o cheie. Noi am insistat acest lucru, voiam să spun că un an de zile l-am întors noi, am considerat că nu e totuși obligația noastră să-l și întoarcem. Preotul a făcut tot posibilul să găsească niște oameni, nu știu cum s-au hotărât, ce s-a întâmplat, că veșnic uită să îl întoarcă și de adesea ceasul stă. Aș vrea să știe concetadinii noștri că ceasul funcționează și funcționează destul de precis, dar nu din vina noastră uneori stă.
Interesant este că ne plângem mereu de lipsa oamenilor cu inițiativă și atunci când îi avem printre noi, nu suntem în stare să le venim în întâmpinare cu un entuziasm cel puțin pe jumătate cu al lor. Expoziția organizată la Muzeul Municipal Câmpul Lung și intitulată Istoria sportului mușcelean aduce în atenția vizitatorilor documente care amintesc de multe glorii sportive locale. Manifestarea a fost întregită de prezența în sala unor foști mari campioni. Nume sonore ale sportului mușcelean au fost invitate astăzi în holul Muzeului Municipal din Câmpul Lung pentru a participa la vernisarea expoziției Istoria sportului mușcelean. Au fost expuse medalii, trofee, diplome, fotografii și chiar obiecte de concurs ale acestora, iar pentru a înțelege cel mai bine valoarea fiecăruia ar trebui să fim măcar o secundă în pielea personajelor. Gabriel Moiceanu, Anton Arghira, Mircea Fulger sau Aurel Simion s-au numărat printre cei care au răspuns prezent la această invitație. Dar nici profesorul Ion Drăgan sau regretatul voleibalist Lucian Mocanu, care ne-au părăsit de curând, dar la vârste diferite, nu au fost uitați. Dar poate mai puțin dintre dumneavoastră știu că orașul a dat și personalități sportive și foarte mari. Și aș începe cu fostul mare ciclist român, Gabriel Moiceanu. Ați auzit despre el, participant nu numai la cursa păcii, cum era pe vremea aceea, multiplu campion național la ciclist, participant la cursa păcii, dar mi se pare că a câștigat o etapă din Turul Anglii, nu-i așa, domnul Măgeanu, mă corectați dacă greșesc. Participant la Turul Franței, cu rezultate bune și pe unde a fost, unde a făcut răs. Este Câmpul Lungean. De asemenea, avem câțiva sportivi deosebiți. Aici aș remarca un foarte mare boxor pe care l-a avut România, Mircea Fulger. Fiind un medaliat de județ, foarte și medalia de la Olimpiadă, medalia de bronz. Dar avem tot la box, pentru că sunt la box, un alt mare campion național, Aurică Simion. Avem un mare, foarte mare campion la lupte, pe care îl prezentăm în această expoziție, Anton Arghira. Aici ar vrea să spun că dăm cezarului ceea cezarului, mișcarea sportivă a fost susținută și a avut parte de oameni competenți în desfășurarea activității, fapt ce s-a remarcat și în rezultatele pe care le-au obținut. Și am tot în expoziție, unii au dispărut dintre noi, deși tineri, cum a fost Lucian Mocanu, un mare voleibalist care a dat obiectul în față și a murit acum de curând, într-un accident, dar și alți sportivi pe care noi am încercat să-i prezentăm în expoziție. Tabăra de arhitectură româno-spaniolă s-a încheiat cu prezentarea proiectelor realizate de către studenți, pornind de la tema impusă, albia râului Târgului. Au fost proiecte îndrăznețe, dar și idei simple, care se pot realiza fără un efort financiar foarte mare. Din păcate, consilierii locali au lipsit și de la această prezentare, așa că nu se vor putea inspira pentru realizarea unor proiecte personale de înfrumusețare a orașului. Cei 12 studenți spanioli participanți la tabăra de arhitectură de la Câmpul Lung au avut la dispoziție o săptămână pentru a contura proiecte de reamenajare a albiei râului Târgului. Au fost realizate 5 proiecte care au fost prezentate public în cadrul întâlnirii de închidere a taberei ce s-a desfășurat sâmbătă dimineața. Tinerii spanioli au înțeles potențialul albiei râului Târgului și au încercat să găsească variante de reamenajare pentru a pune în valoare cadrul natural existent. Au fost propuneri de realizare a unor piscine, de cinematograf în aer liber, piste pentru biciclete și role, terase sau poduri. Fiecare proiect, în parte, a generat cel puțin un element care ar putea fi preluat și aplicat. Un proiect special a avut de lucrat două dintre studentele spaniole, punerea în valoare a crucilor de piatră din Câmpul Lung. Total uitate de către localnici, crucile, mai precis 12 dintre ele, au fost identificate, marcate pe hartă, iar propunerea studentelor spaniole a fost de creare în apropierea crucilor a unor bănci din piatră pe care să fie scrise traducerile înscrisurilor de pe cruci. Au mai propus inclusiv marcarea pe trotuar a acestor monumente prin așezarea unor plăci de cupru care să indice direcția.
Strădania tinerilor s-a bucurat de aprecierea profesorului Cardenas, cel care a jurizat proiectele, dar și de cea a primarului Călin Andrei și a viceprimarului Liviu Țiroiu. De altfel, aceștia din urmă au fost singurii dintre aleșii locali care au considerat că proiectele de înfrumusețare a Câmpul Lungului sunt importante. Ceilalți consilieri locali au absentat cu toții, probabil fiind ocupați cu întocmirea unor proiecte proprii de ieșire din criza economică a orașului, evident. Tabăra de arhitectură a fost realizată împreună cu Fundația Pro Patrimonio. Primarul Călin Andrei anunțând că proiectele vor ajunge pe masa primului ministru, iar cel care îi va prezenta lui Emil Boc programul româno-spaniol de la Câmpul Lung va fi chiar președintele fundației Andrei Rațiu. Careu de aur, scrie site-ul sport.muscel.ro după performanța Camelei Poștoacă, cea care la ediția din acest an a campionatelor balcanice nu a pierdut niciun meci, trecându-și în palmares 4 medalii de aur. Jucătoarea de la CS Pristavu Câmpul Lung, Camelia Poștoacă, a făcut senzație la campionatul balcanic de tenis de masă desfășurat de joi și până duminică la Slatina, în sala de sport a liceului cu program sportiv. La categoria de vârsta juniorelor, musceleanca a participat în 4 probe și pentru prima dată în carieră le-a câștigat pe toate, obținând așadar 4 medalii de aur cu echipa României la dublu, la dublu mixt și individual. La dublu, Camelia și Cristina Hârâci de la LPS Constanța au făcut legea la masa de joc, câștigând detașat fiecare partidă, indiferent de numele partenerelor de întrecere. Româncele nu au lăsat nicio șansă adversarelor nici în finală, impunându-se cu 3-0 în fața dublului sârbo-bulgar Todorović Remzi. La fel s-a întâmplat și la dublu mixt, acolo unde Camelia și bistrițeanul Hunor Soci au câștigat 3-0 întâlnirea cu dublul mixt sârb Todorović Radonić. În finala pe echipe, România a câștigat 3-1 întâlnirea cu Serbia, trecându-și în cont o nouă medalie de aur. Era a treia pentru musceleancă. Sportiva legitimată la CS Pristavu Câmpul Lung, Camelia Poștoacă, a strălucit și la individual, acolo unde, cel puțin în finala mare, a făcut senzație. După ce și-a învins adversarele una câte una, în marea finală a dat peste o româncă, nimeni alta decât colega ei de la dublu, Cristina Hârâci. A început ezitant, dar a întors și s-a impus în stil de mare campioană. 11-3, 11-6, 11-3, 11-2, după ce pierduse seturile 1 și 4, 9-11, 8-11. La fel ca la precedentele ediții ale Balcaniadei, sportivii români au reușit să câștige un număr impresionant de medalii, 23, dintre care 9 de aur, 6 de argint și 8 medalii de bronz, performera fiind așadar Camelia Poștoacă, CS Pristavu Câmpul Lung, cu 4 medalii de aur. Detalii găsiți și pe site-ul oficial al postului nostru de televiziune www.sport.muscel.ro. Alpiniști din întreaga țară și-au dat întâlnire în Muscel pentru a participa la un concurs de escaladă sportivă organizat de Consiliul Județean Argeș pe cheile Dâmbovicioarei. Au fost momente în care doar privindu-i pe participanți ți se oprea respirația. Sâmbătă dimineață, pe cheile Dâmbovicioarei, la circa 2 km mai sus de peșteră, în cadrul proiectului de promovare Zona Montană a Argeșului și Muscelului, Diversitate și Unicitate în România, a avut loc cea de-a 4-a ediție a concursului de escaladă sportivă, Memorialul Bebe Nistorescu. Organizat de Consiliul Județean Argeș în colaborare cu Salvamont Argeș, concursul a reunit alpiniști din întreaga țară, care au luat cu asalt cele 12 trasee cu grade diferite de dificultate. Cei prezenți au urmărit fiecare mișcare a concurenților, destinși la start și cu sufletul la gură când concurenții erau la înălțime. Despre concursul de escaladă sportivă desfășurat sâmbătă la cheile Dâmbovicioarei ne-a vorbit Ion Sânduloiu, șeful Salvamont Argeș. Avem Memorialul Bebe Nistorescu, este un concurs de escaladă sportivă organizat în primii doi ani a fost organizat pe fonduri europene și acum Consiliul Județean trebuie să asigure sustenabilitatea pentru următorii 3 ani. Este ediția a 4-a. Este un concurs dedicat în special începătorilor. Ne dorim copii, oameni care n-au avut de-a face cu escalada sportivă, să încerce, să vadă despre ce e vorba și apoi să plece încântat, pentru că de obicei așa se întâmplă. Cine încearcă, chiar pleacă încântat. Un moment inedit s-a petrecut la categoria copiilor începători. Încurajat de părinți, unul dintre participanți a luat startul mai greu și dădea semne că nu se poate descurca. Însă odată pornit la drum, a ajuns până în vârf. Acolo a apărut și problema, pentru că puștiului a fost teamă să mai coboare, astfel că pentru a-l readuce la sol a fost nevoie de intervenția unui alpinist cu experiență.
Deși au trecut aproape 15 ani de când a fost pus lacătul pe uzina Aro, încă mai sunt persoane care iubesc acest brand și încearcă să îi păstreze amintirea. Printre acestea se află un cumpulungean stabilit în Marea Britanie care a reușit să recondiționeze un model care a rămas unicat în Europa. Aro a fost cândva vehiculul de pe locul al treilea în rândul celor mai bine vândute la nivel global. Asta la sfârșitul anilor 80, când Aro reușea să fabrice aproximativ 20.000 de vehicule anual, majoritatea vânzându-se la export în 110 țări din toată lumea, inclusiv în China, Columbia, Irak, Zimbabwe sau Angola, dar și în Statele Unite, Portugalia, Franța sau Italia. Printre modelele vândute în Marea Britanie în anii 80 s-a numărat Aro 10, cunoscută pe piața britanică drept Dacia Duster. Dintre mașinile vândute atunci, puține au supraviețuit, una dintre acestea fiind achiziționată și apoi recondiționată de un câmpulungean. Istoria e simplă, poate pentru alții mai complicată. Avem un Aro 10-1, care pentru piața britanică și nu numai, tot ce au fost modele cu direcția pe partea dreaptă, circulația partea stângă, s-a numit Dacia Duster. Modelul de față este un model Dacia Duster Roadster, modelul de top la vremea respectivă, adică cea mai îmbunătățită, pentru noi era mai banală, cu, cum să zic, închisă, cum spunem, cu toate geamurile. Totul a început de la dorința de a conduce o mașină, cum să zic, mai rudimentară, mai să simți că șofezi, și am aflat că pentru Marea Britanie au fost făcute un număr destul de mare. Am zis că e cazul să caut. Mașina condusă acum de Lucian nu a arătat nici pe departe atât de bine atunci când a achiziționat-o. Pasiunea sa, munca și eforturile depuse au făcut ca aceasta să-și recapete strălucirea de altă dată. 5 medalii pentru CS Mușcel și alte 4 pentru LPS Câmpulung. Aceasta a fost captura atleților mușceleni la campionatele naționale desfășurate săptămâna trecută la Craiova. Timp de 4 zile, între 23 și 26 iunie la Craiova, au avut loc campionatele naționale de atletism seniori și tineret sub 23 de ani, competiții la care atleții de la LPS Câmpulung au obținut 4 medalii. Aur la decathlon, devenind campion național la tineret, George Ionuț Iordache. Argint la decathlon seniori, același George Ionuț Iordache. Medalie de bronz la decathlon tineret, Constantin Dinescu, și încă un bronz la prăjină tineret, Oana Sorete. Sportivii medaliați sunt antrenați de profesorii Gigi Ivan și Doina Rusu. În aceeași perioadă, tot la Craiova, s-a desfășurat și campionatul național de marș, competiție pentru seniori, tineret și juniori, iar sportivii de la CS Mușcel Câmpulung, pregătiți de profesorul Lucrețiu Teodorescu, au obținut 5 medalii, argint prin Gabriel Miloș la tineret, bronz prin Gigi Olteanu tot la tineret și încă un bronz prin Răzvan Stolănic la juniori. În proba pe echipe, în formula Gabriel Miloș și Gigi Olteanu, Răzvan Stolănic și George Miloș, CS Mușcel Câmpulung a obținut locul întâi și medalie de aur la tineret, locul al treilea și medalie de bronz la seniori. Primarul Elena Lasconi a susținut astăzi o conferință de presă pe Bulevardul Parton. Tema discutată a fost legată de oprirea lucrărilor și motivul pentru care au fost stopate. Problema opririi lucrărilor de pe Bulevardul Pardon se dovedește a fi una stringentă pentru administrația locală. După ce prefectul a acționat în instanță primăria Câmpulung pentru anularea autorizației de construire, muncitorii au mai efectuat câteva retușuri și s-au oprit. Acum, primarul Elena Lasconi a susținut o conferință de presă pe Bulevard pentru a scoate în evidență faptul că, în opinia sa, de vină pentru situația creată sunt prefectul și vechea clasă politică. Ținând cont de stadiul actual de avansare a lucrărilor, o eventuală anulare a autorizației de construire urmată de o aducere a lucrărilor la starea anterioară ar conduce în mod clar la prejudicierea interesului public. Măsura ar fi în mod clar disproporționată față de pretinsele nereguli constatate, dar asta va hotărâi instanța. Încă o dată am mare încredere în instanță. Primarul Lasconi a afirmat că, în semn de protest pentru stoparea lucrărilor, audiențele din ziua de marți le va ține pe Bulevardul Pardon.